Salutare, dragilor! Eu sunt Anca Teodora și astăzi o să fac un Q&A. O să încep cu prima întrebare. Cu ce aplicație editezi? Editez cu Power Director și editez de cel puțin 4 ani, cred. Câți ani ai? Am 16 ani. O să mai faci challenge-uri? Da, o să mai fac challenge-uri. Trebuie decât să găsesc challenge-ul, locul și persoanele potrivite. Ai o mâncare favorită? Nu. Eventual, shawarma. Ai frați și surori? Am un frate. Care a fost materia ta preferată în clasele 5-8? Sportul. Nu, dar chiar îmi plăcea sportul pentru că după ora de sport, în fiecare pauză, în ziua respectivă, jucam numai fotbal, deci numai fotbal. Care este anotimpul tău preferat? Anotimpul meu preferat, răspundem așa ca la română, este iarna, pentru că ninge, bineînțeles. Dar îmi place și vara pentru că e cald. Dar mai mult îmi place iarna pentru că ninge. Câți abonați ai dori să ai? Deci, să se știe foarte bine, eu doresc să am un număr cât mai mare de abonați, să fiți acolo pentru mine și eu aici pentru voi, să vă fac să vă simțiți bine, să vă distrați cu mine și cât mai multe lucruri frumoase. Care este animalul preferat? Animalul meu preferat este pisica. Care este băutura ta preferată? Băutura mea preferată, cred că Sprite. Chiar dacă nu beau foarte rar, dar îmi place Sprite. Care este numele tău preferat de fată sau băiat? Păi, în primul rând, numele meu preferat de fată este Teodora. Iar de băiat nu cred că am un nume preferat. Nu m-am gândit niciodată la treaba asta. Care a fost cea mai mare realizare personală de până acum? Păi, cred că am mai multe. Faptul că am intrat la un liceu de actorie, faptul că am evoluat în latura asta, că mi-am făcut o comunitate mai mare, 202 abonați și mult. Ce sfat ai da cuiva care își dorește să urmeze aceeași pasiune ca tine? Sfatul meu este să aveți încredere în voi și dacă vă doriți cu adevărat să ajungeți la un punct, să nu vă lăsați determinați de absolut nimic, pentru că în ziua de astăzi oamenii zic că, vai, e greu să ajung, uite aici, de aici, e greu. Și de ce? Cine sunt eu să mă chinui atât să ajung aici? Că oricum nu o să ajung aici. Păi dacă zici treaba asta, nu o să ajungi. Trebuie să nu te lași, să muncești în primul rând și ușor, ușor o să ajungi aici și o să fii mulțumit. Așa că dacă vrei să urmezi treaba asta cu actoria, așa cum vreau și eu, te îndemn să ai curaj, să ai încredere în tine, să muncești, să lucrezi. Eventual, dacă vrei pe domeniu să fii acolo, pe domeniul actoriei, nu știu, du-te la niște cursuri de actorie și o să fie bine. O să vezi. Trebuie decât să-ți dorești și să ai curaj. Care este cartea ta preferată și de ce te-a impresionat? Cartea mea preferată este Toporișca, pe care am citit-o acum, cred că 4 ani. N-a fost ultima carte pe care am citit-o, dar m-a impresionat felul în care a abordat autorul subiectul. Pe scurt, este vorba despre o carte ghid de supraviețuire, unde sunt o grămadă de obstacole și aventură. Mi-a plăcut. A fost aventură. Și nu cred că pot să
Dacă ai putea lua cina cu orice persoană din istorie, cine ar fi și de ce? Cred că aș lua cina cu Michael Jackson. Cred că ar fi tot Millie Bobby Brown. Sau, nu știu, un actor ceva. Să pot întreba anumite tactici, anumite sfaturi. Ce calități admir cel mai mult la o persoană? În primul rând, sinceritatea. Admir mult carisma. Nu știu. Îmi place ca un om să aibă carismă, nu știu, mă uit de drag la acea persoană cu carismă și care e sinceră, bineînțeles. Creativitatea, poate chiar și... Deci mi-a venit adineaură în minte cuvântul, cum ar veni pe aici și pe aici. Sinceritate, carismă, creativitate, și că e amuzantă. Dar îmi plac mai mult primele trei. Așa îmi place mie, nu că sunt treia cu alte persoane sau chestii că nu au carismă, nu sunt sincere sau ce am mai zis eu. Dacă ai avea posibilitatea să vizitezi orice țară, care ar fi aceea? Cred că ar fi Italia. Unde vrei să ajungi cu canalul ăsta de YouTube? Vreau să ajung cât mai departe, dar pentru asta trebuie să îmi dedic și eu timp pe care nu prea îl dedic. Da, repet, vreau să fac o comunitate cât mai mare, să fim acolo toți ca o familie, să fie frumos, eu să primesc susținere din partea voastră și oricum deja primesc și tot eu, că până la urmă e vorba de canalul meu, să vă dau vouă fericire, să vă transmit așa o energie pozitivă, să vă distrați alături de mine și alături de clipurile pe care le postez. Ce vrei să faci mai departe în viață? Vreau să merg la o facultate specială pentru actorie, unde să studiez actoria, unde să evoluez și mai mult, să particip în filme, în teatre, să ies cum ar veni în lume, cum s-ar zice, să particip la tot felul de evenimente și să am legătură cu industria filmului. Asta e pe scurt ce vreau eu în viață să fac. Unde te vezi în următorii 5 ani din punct de vedere profesional? Păi, dacă eu sunt a 10-a, în 2 ani termin liceul și cu încă 2 o să fiu în anul 2, dacă nu mă înșel, de facultate sau 1. Depinde din ce anotimp privim situația, mă rog, o să fiu la facultate și eu mă văd acolo, dar din punct de vedere profesional, cred că nu prea are treabă facultatea cu punctul de vedere profesional, dar cel mai probabil, dacă mă strădui un pic mai mult, poate o să joc și eu într-un film. Te-ai gândit să faci un videoclip cu provocări nebune? Da, m-am gândit la chestia asta cam acum vreo 3-4 ani, nu recent. Aș putea să fac un videoclip cu provocări nebune, însă nu pot să fac treaba asta singură, o să trebuiască să mai am câteva persoane cu mine și o să fie destul de greu. Mă refer că mi-e destul de greu să găsesc așa o fereastră să filmez chestii și cu alte persoane sau
lucruri complexe cum ar fi sketch-uri. O să fac un videoclip cu provocări nebune, nu știu cât de recent, dar dacă găsesc oportunitatea o să o fac. Și am terminat întrebările și sper că v-a plăcut acest videoclip. Eu am fost Anca Teodora, vă pup și vă iubesc, pa, pa! Sunt Anca Teodora.